Bună ziua, dragii mei, și bun venit la o nouă activitate! Sunt Mihaela de la Shandor și astăzi vă propun un experiment prin care să evidențiem prezența amidonului în diverse produse alimentare. Materiale necesare: amidon pulbere, tinctură de iod, pipetă, apă într-un recipient de unică folosință și diverse produse alimentare: pâine, cartofi, paste făinoase, orez, măr, dar și produse de proveniență animală, și anume brânză, slănină, iaurt. Principiul metodei: amidonul reacționează cu iodul și produce o colorație violet închis. Producerea acestei colorații în locul în care ajunge iodul indică existența amidonului în alimentul respectiv. Mod de lucru: umplem o treime din pahar cu apă și adăugăm 10 picături de tinctură de iod. Turnăm cu pipeta câteva picături de soluție peste pulberea de amidon și constatăm că amidonul se colorează în violet închis. Pe fiecare aliment folosit pentru experiment, adăugăm o picătură din soluția de apă și iod. Concluzii și constatări. În locul în care am vărsat iodul, se observă pe alimente pete de culoare violet închis. Observăm pe pâine, pe cartofi, pe paste, pe orez. Colorarea indică faptul că aceste alimente conțin amidon. Observăm pe măr o colorație galbenă, ceea ce indică absența amidonului sau existența unei cantități prea mici pentru a reacționa cu iodul. Produsele de origine animală, brânza, slănina și iaurtul, nu s-au colorat în violet închis. Prin urmare, nu conțin amidon. Reținem faptul că o colorație violet închis se datorează reacției dintre iod și amidon și indică existența amidonului în alimentele respective.